Bună, ne aflăm în Uzbekistan, acolo unde toată lumea se iubește. Astăzi, urechea a fost împușcată. Urechea noastră, urechea fundamentală, pentru că eu sunt modern cu domnule, o să-mi plac gluma normală. Astăzi vom învăța despre anatomia corpului uman, sau ceva genul ăsta. Este episodul de foarte de alta corpului. Gata, nu mai e timpul ăla. Mergem la strict externe. Ia să mă gândesc la o stire. Păi, la o stâră. Rusia ne-a oprit gâzele, pardon, gazele. Și nu mai avem gaze să bacă. Murim de foame, de foame. Murim de frig. Ce să facă? Nu avem gazul mai pasat de mâncare din noi de foame de frig. Ce dacă avem pe benzină? O să ne se investeze iar gazul pe benzină. Iar gazul diesel. Diesel comunist. Căiască tăvarea și Ceaușescu. Cameramanul și-a băgit. Vezi că te văd, nu te mai stau așa la știrile mele. Am o limbă apucată și-o tai cu limba. Cameramanul și-a băgit din nou. Aceasta este o știre ca la arabi. Arabii stau și se uită la tine ca proștii. Toată știrea. Și apoi mulțumim că ați văzut știrile noastre. Nu știu la fapt. La revedere!